Acesta este domul nou. Piața unde ne aflăm se cheamă Piața Domnului, cartierul vechi al Bresciei, zisă în latină Brescia. Bună ziua! Bună, Clau! Noi suntem corespondenți din Brescia, sunt eu și soțul meu care filmează și vă prezentăm orașul, zona veche, plină de istorie. Sperăm să vă placă. Acesta este domul vechi, care tocmai vi l-am prezentat, iar aceasta este piața, o mică piață din oraș.